Bună ziua, dragii mei, sunt Virgil și în videoclipul de astăzi vom discuta despre aprecierea calității conservelor de carne. Aprecierea calității conservelor de carne se face pe lot alcătuit din același tip de conserve împalate în același fel de recipiente. Din lot se scot albe în conformitate cu indicațiile date de stas, care sunt supuse verificării aspectul exterior și interior al recipientelor și analize organoleptice și fizico-chimice a conținutului. Recipientele trebuie să fie ermetic închise, nebombate, neruginite, nelovite, fără scurge de conținut marcate prin etichete și prin înștanțare pe capac. Eticheta trebuie să fie curată întreagă și să conțină următoarele specificații: denumirea sau emblema fabricii producătoare, denumirea produsului, masa sau prețul, stasul sau NUI. Prin înștanțare pe capacul recipientului se marchează următoarele: întreprinderea producătoare printr-o literă mare de la A la Z, săptămâna prin una sau două cifre de la 1 la 52, ziua din săptămână dintr-o literă mare de la A la G, anul prin ultima cifră a lui, grupa de conserve printr-o cifră, sortimentul prin una sau două cifre, o conservă de carne sub propriu fabricată la 15 iunie 1968 de către fabrica Flora va fi marcată astfel: A29A811. Dat un exemplu din trecut ca să vă dați seama despre ce este vorba. În interiorul recipientelor să nu fie ruginite sau cu pete negre, se admite o ușoară marmorare cu pete albăstruie violacee. În ceea ce privește conținutul, el trebuie să corespundă caracteristicilor organoleptice și fizico-chimice indicate în fiecare produs în parte. Păstrarea conservelor. Conservele se păstrează ambalate în lăzi de lemn depozitate în magazine curoase, uscate, ferite de îngheț. Ambalajele vor fi manipulate cu grijă pentru a se evita deformarea cutiilor. Temperatura din depozit să depășească 20, dar nici să scadă sub 0, iar umiditatea relativă a aerului din depozit să nu fie mai mare de 75, acesta ar favoriza rugina recipientelor. Termenul de garanție al conservelor de carne păstrate în condiții de mai sus este de 1 până la 3 ani. Cu stimă și respect față de persoane care urmăresc videoclipul, eu sunt Virgil, vă salut și vă doresc o zi cât mai frumoasă. Ne vedem data viitoare la un videoclip. Nu uitați să dați like, dislike și dacă v-a plăcut un pic mai mult, dragii mei, abonați-vă.